Salutare tuturor, aici voi și bine ați venit la un nou episod de promovări! Acum promovăm serverul, zi tu cum se numește? Napto România. Cum? Napto România. Napto România. Ok, suntem cu deținătorul serverului, așa. Vedeți, e un server. Da. Câte sloturi are Zine și nouă? 8 momentan. 8 momentan, nu? Ok, sper că o să-l faceți mai mare, nu? De 50. Aha, am înțeles. Adică ați încercat așa să vedeți dacă intră lume. Da. Am înțeles. Deci, haideți să vă arătăm. Asta e mapa. Cum ar veni? Vedeți, frumoasă, sexy, nu? Mai trebuia să punem și un poster cu gagici, gata, toată lumea pe el. Bă, auzi? O insulă de-aia cu gagici. Da. Ok. Acum, haideți să arătăm. Deci asta e mapa. După aia, hai să arătăm pe aici. Enchanting table-ul. Aici în magazinul poți cumpăra și poți și să vinzi. Da, aici îți arată donațiile, uitați donațiile. Aveți și aici, nu știu dacă ai arătat facțiunile. Facțiunile, uitați. Așa, enchantul de enchant. Așa, aici avem adminii deținătorii. Uitați. El al doilea. Aici avem enchanting table-ul, v-am mai zis. Și da, cam acesta a fost serverul. Dacă v-a plăcut, aveți serverul în descriere. Eu am grad de YouTuber. Stai. Da, are. Boss! Uitați ce șmecher arată. O să mi-l fac el mai colorat, nu? Da, da. Așa. Eu am fost Ristin. El a fost Zender. Pa! Pa, pa!